Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi ne delectăm cu o porție de ardei umpluți de post. Ca de obicei, ingredientele necesare le găsiți detaliate în descrierea videoului și în rețeta scrisă de pe blog. Linkul rețetei îl găsiți tot la descriere. Pentru început, pregătim umplutura. Pentru ardei, curățăm, spălăm și tăiem mărunt 2 cepe medii. Am spălat și curățat și ras pe răzătoarea măruntă un morcov. Am feliat și tăiat mărunt circa 250 de grame de ciuperci. Dacă aș fi avut ardei la îndemână, i-aș fi tăiat tot acum. Eu am înlocuit ardei cu o pastă gata preparată, vă las rețeta ei în descriere. Opțional, puteți adăuga și alte legume după dorință. Eu am avut niște roșii sherry pe care le-am spălat și le-am tăiat mărunt. Între timp, am pus o tigaie pe foc și încing 3-4 linguri de ulei în ea. Când uleiul s-a înfierbântat, adaug ceapa cu puțină sare. Gătim circa 10 minute până se înmoaie și devine translucidă, moment la care adaug la călit și morcovul. Pun și 2 linguri de pastă de ardei. Adăugăm și roșiile pe care le gătim până zeama acestora s-a evaporat, iar textura lor s-a înmuiat, moment la care adaug și ciupercile. Prin gălire, volumul acestora va scădea destul de mult și textura lor de burete se va înmuia. În tot timpul cât ele se călesc, noi le vom supraveghea îndeaproape și vom amesteca des, potrivind focul în așa fel încât să evităm arderea ingredientelor din tigaie. Am adăugat și puțin piper, sarea e deja destulă din pasta de ardei și de la ceapa călită, voi potrivi la gust mai târziu. Am adăugat și orezul, el am adăugat neclătit și vă spun și de ce. Bobele de orez au pe suprafața lor amidon, care va face umplutura să fie nițelipicioasă și să rămână compactă în interiorul ardeiului. Un alt detaliu foarte important acum este verificarea pe ambalajul orezului pe care îl folosim a timpului recomandat de gătire dat de producător. În funcție de acest timp de gătire vom lua alte decizii privitoare de pildă la timpul de preparare total. Pe cutia mea se indică un timp de preparare ceva mai lung decât cel obișnuit, cu 10 minute mai lung. Prin urmare, am decis ca după câteva minute de călire a orezului, fix atât timp cât să ia orezul gust, să adaug și o ceașcă mică de apă. Acopăr cu un capac și las să se gătească pentru maxim 5 minute, după care stingem focul. Între timp ne ocupăm de ardei. I-am spălat bine, i-am uscat, iar acum cu cuțit ascuțit decupăm în jurul cotorului, îl scoatem și curățăm interiorul de sâmburi și vinișoare. Eu prefer să o fac cu mâna, mi se pare că e mult mai ușor, dar o puteți face și cu ajutorul unei lingurițe. Revenim acum la orezul nostru. Apa am pus-o puțină, insuficientă cât să se gătească, dar suficientă cât să-și crească nițel volumul și după cum observați chiar și-a mărit volumul, dar nu e gătit deloc, textura lui este în cătare, doar că acum când s-a umflat am o idee ceva mai bună despre câtă umplutură trebuie să pun în fiecare ardei. Înainte de a umple ardei, gustăm umplutura pentru a vedea dacă mai este nevoie să adăugăm sare. La unele gospodine am observat că adaugă și o lingură de făină pe care o amestecă bine în umplutură pentru a obține umplutura aceea compactă din interiorul ardeiului. Dat fiind că eu nu clătesc orezul înainte, nu mai adaug făină. În privința umplerii ardeilor avem 2 reguli de bază de respectat. Prima este să nu compactăm umplutura în interior, ci să o lăsăm lejeră, cumva aerisită,
Ce mai fac eu de obicei folosindu-mă de o linguriță sau de coada acesteia este să direcționez umplutura către zone mai înguste sau mai greu accesibile din interior, în așa fel încât umplutura să fie cât mai uniform distribuită. A doua regulă este să nu umplem până la refuz interiorul, este chiar nevoie să mai lăsăm spațiu, nu de alta, dar orezul își va mai mări volumul și are nevoie de spațiu. Eu las un spațiu gol la gura ardeiului. Următorul pas nu este unul obligatoriu, dar eu nici nu-l fac atunci când gătesc ardei umpluți cu carne. Îi călesc în nițel ulei până se rumenesc ușor pe exterior. La ardei cu carne nu mi se pare un pas esențial care să aducă mari diferențe, dar la ardeiul de post mi se pare că îi dă un plic de gust în plus. Întoarceți-i cu grijă pentru a nu pierde umplutura. Uleiul în care se prăjesc acum nu-l arunc, ci îl folosesc și în oala unde urmează să-i pun pentru gătirea la cuptor. Această ultimă cratiță trebuie găsită să aibă asemenea dimensiuni încât ardeii să încapă în ea pe verticală, sprijinindu-se unul pe celălalt, fără a avea spațiu suficient să se răstoarne pe orizontală și să se verse umplutura. În cazul de față mai era loc de încă un ardei, dar ne descurcăm și fără el. Am turnat o cană de apă și aproape 1 litru de bulion de casă. O cantitate nu pot să vă dau exactă, depinde foarte mult și de dimensiunea cratiței în care gătiți ardeii. Gustați bulionul pe care l-a adăugat și dacă este nevoie puneți și sare. Eu nu am pus, bulionul meu avea sare fix cât trebuie. De asemenea, dacă bulionul se simte cam acrișor, adăugați și o linguriță de zahăr pentru echilibrarea gusturilor. La mine nu a fost nevoie, bulionul avea chiar un gust dulceag de roșii de vară. Punem capacul care să închidă totul cât mai hermetic. Bag la cuptorul încins pentru o jumătate de oră, timp în care socotesc și timpul necesar lichidului să atingă punctul de fierbere. Dacă lichidul e deja fierbinte, putem scoate de la cuptor după circa 20 de minute. Ridic capacul. Ia uitați-vă ce frumusețe avem aici. Arată destul de bine, dar nu e încă gata. Îl voi mai băga o tură la cuptor pentru circa 20 de minute. Să mai scadă sosul și să se rumenească puțin. Am gustat și orezul, e făcut puțin, e puțin prea al dente, dar va avea încă timp să se gătească în tura 2 de cuptor. Și rețeta noastră este gata, abia așteptăm să o savurăm. Deasupra presărăm verdeață tocată mărunt, pătrunjel sau mărar, o adevărată bunătate. Și dacă tot vorbim de ardei umpluți, vă invit să încercați și rețeta mea de ciorbă de ardei umpluți. O rețetă mai puțin cunoscută, regională, dar extrem de gustoasă. Mă bucur tare mult că ați gătit azi din nou cu mine în bucătărie. Like și share dacă ți-a plăcut rețeta. O zi minunată îți doresc în continuare. Bye bye!